Zice-l mă că pleacă Bă, de la... nu, da, știu că am niște screenshot-uri cu Da, știu că am sorta. niște screenshot-uri Cum cu este ce asta de sorta? și de limit să-l forța când e pe chip și Toți are, moldoveanu, bravo moldoveanule. sau link deschisă, mă, Bun, bravo moldoveanule, toți are, bravo, bravo. toți are, are mă, poze cum Poză publică. E Ia uitați, poză publică. cum ăsta, E poză publică. bă, cu Vorbește ca la Interfer, vă, nu? E poză publică. trimit o E poze poză special, publică. băiatul ăsta E insect dacă poză Da, sunt poze publică. publice. Asta se Așa repetă, că vorbește. n-are ce zice. Băi, insect cu aia, uite-l pe chat. Uite Nu ăsta e vă Xoli, uite ăsta e Xoli Nu că vă zice că turnez. se poate cu cineva. Ia pătrunzi patru de aici, vă Dar turnez. de ce Uite ăsta e vorbești așa? Xoli. Ia uite-l pe Xoli, De ce pe niciunul de aici nu pot să vă iau un serios? Ăsta e o muscă Ești un insect, fraier, ești mă. un moldovean pro și este o Ești un testoasă. fraier de asta. Te futem în Ce cur, de-aia cu e echipa asta? Ia zi, de ce vorbești așa? Mortu? Bun, și în câteva zile când vedem ceva pe Arena Row. Ce vedem pe Arena Row? Ce Arena Ce să Row? vezi, bă, Play pe Shop. Arena Row? Băga mea și plan la Arena. Cum îți iei A capace picat după scaun, a picat după scaun, tu-ți morți, mă, a picat după Să rup scaun. scaunul cu el, bă! Bă, n-ai cum, bă, cum a făcut cu aia, a picat după scaun, am jurat, gata, și-a oprit microfonul, chiar a picat. Gata, să rup și-a oprit și microfonul. A răspundat cu aia, n-ai cum, l-am jurat până a picat după scaun, prostul, de la emoții. Tu, Mai este cu ăsta el,